vorbim despre unul dintre cele mai grele momente din sport, când copilul tău vrea să renunțe. Când un copil spune că vrea să renunțe, nu renunță la sport, renunță la durerea pe care o simte, durerea din oboseală, presiune, comparații, frica de a dezamăgi. Nu îl contrazice, nu îi minimaliza emoția, nu îi spune că exagerează. În acel moment are nevoie de spațiu, nu de motivație. Are nevoie să fie văzut, să fie auzit, să știe că nu îl iubești mai puțin dacă se oprește o zi. Spune-i calm, e în regulă, hai să vorbim. A renunța într-o zi nu e un eșec, e un semn, un mesaj al inimii. Copilul nu renunță la vis, are nevoie doar de o pauză. Întreabă-l ce te doare cel mai mult, ascultă-l, nu îl împinge, sprijină-l și vei vedea cum sigur revine. Dacă simți că rezonezi cu mesajele mele, te invit să rămâi aproape, aici, în spațiul Muza.